vorbește capitanul. Vă rog să vă puneți centurile de siguranță și să vă pregătiți de decolare. Nu e o vacanță urâtă, dar asta e partea pe care o urăsc. Care parte, dragă? Zborul, urăsc zborul. Ce bine că am putut să o revedem pe mătușa Cati. Dragă, ce tot cauți acolo? Muzica mea de meditație mă ajută să mă relaxez. Dragă, nu poți folosi căștile încă. Nu mă interesează ce a zis capitanul și ce-i cu drăgălășenii astea. Te-ai schimbat? E ceva diferit la tine? Oh, nu! Să nu-mi spui că sfânta aia de mătușa Cati te-a evangelizat. Da, Gelu, ai dreptate. M-am schimbat. Mi s-a întâmplat ceva extraordinar. Adică ce? Ții minte duminica aceea când tu ai mers la pești cu unchiul Ion? Da, m-a fentat și ăla. Ei bine, atunci mătușa Cati M-am gândit eu. m-a luat cu ea la biserică, unde l-am acceptat pe Iisus ca mântuitorul meu personal. Ai făcut ce? Te-ai dus și mi-ai adus religia pe cap. Știam eu că nu poți face nimic ca lumea. Întotdeauna asculți doar de mătușa Cati. Nu mai mult și o să devii exact ca ea. O să-mi ții predici când am voie să fumez, să beau și toată ziua o să-mi vorbești doar despre Iisus. Gelu, calmează, de toată lumea se uită la tine. Ce? Dacă mă lași mai un minut, am să-ți explic. De când am primit pe Iisus în viața mea, am așa de multă pace. Dragul meu, m-am gândit că ar trebui și tu să-L chemi pe Iisus în viața ta. Ai o meserie stresantă și cu tot stresul pe care l-ai, ai avea nevoie de pacea lui Dumnezeu. Dumnezeu? Să arăt eu ție numai Dumnezeu. Ăsta-i Dumnezeu. B-A-N-I-I. Ai bani? Ai putere. Așa ți-ai petrecut vacanța și casa, BMW-ul. Să știi că și eu o să mă schimb. Am căpătat o înțelegere mai bună a lucrurilor săptămâna asta. De fapt, eram prin oraș, am cumpărat o revistă și am citit despre lucruri ca meditația și șansa de a deveni Dumnezeu. Dragă, ce se întâmplă? O, interesant, nu erai tu cu citate, atâta pace. Auzi, nu-ți bate joc de Dumnezeu. Ăsta-i Dumnezeu. Sigurat. Ce se întâmplă? Nu știu, cred că o să ne prăbușim. Doamne, ajută-ne! O să murim! Murim! Doamne, ajută-ne! Unde suntem? Oh, e așa de frumos! Suntem în rai! Privește! Ia uite acolo cartea despre care mi-a vorbit mătușa Cati! Avea dreptate! Nu! Așa ceva nu poate fi adevărat! Nu are niciun sens! Cum se poate că nebuna aia de mătușă ta să aibă dreptate? Știu ce e. Asta e doar o experiență paranormală. Am citit eu undeva despre asta. Nu, avea dreptate, știam eu! Și numele meu e în cartea aceea. Oh, Jenny, dacă m-ai fi ascultat și pe mine măcar o dată. Tot ce trebuie să fac e să meditez. Îngerule, e și numele meu scris în cartea aceea. Nu de mult l-am chemat pe Iisus în viața mea. Știu că și numele meu e scris aici. Nu se poate. Dar știu ce trebuie să fac. Tot ce trebuie să fac e să meditez.
Chestia asta chiar nu merge. Nu merge. Îngerule, îmi pare rău. Abia acum îmi dau seama cât de prost am fost. Știu că există un singur Dumnezeu. Te rog, dă-mi și mie o șansă. Pot să mă schimb și eu ca și soția mea. Îngerule, e și numele meu în cartea aceea.